Ați vrut prezentare, vă dau Cross Ultra 125. Uitați cât de bine stă pe el. El are, de exemplu, 1.65, am 1.80. Am mers amândoi perfect, impecabil s-a purtat crossul. Adică pentru 1.65 e perfect crossul, sincer să vă zic. Am mai făcut niște modificări, spițe albastre, un carburator nou. Doar că aveți grijă la carburator, aveți grijă când îl curățați să nu-l dați stânga-dreapta, pentru că așa am făcut eu și mi s-a dus plutitorul și a trebuit să iau altul. Aveți grijă, băieți, cu carburatorul. Cei de aici, stoc, fără nimica. Vino cu artele la oameni. Butonul ăsta, da? Vino la tobă, vino din partea asta. Așa, stai. Și cam acesta este Ultraul. Modelul acesta pe albastru este extrem de frumos, foarte frumos. Mi se pare cel mai frumos model pe albastru. Deci n-ai criminal, efectiv. Vă las niște cadre cum am mers cu el și niște wheel-uri care l-a dat un prieten. Ultraul. Ia uitați-l. Aoleu! Contați și bucătarul. Așa, ușor. Ai grijă. Două persoane mâncava. Gata, a venit bucătarul. Și așa cum trebuie și cu Ultraul ăsta nesimțit albastru, the best. Adică auziți cum s-aude Ultraul. Aolo. Are putere, mâncava și are.